Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar situația în care te afli, ce anume se întâmplă, rezultatul final, care e blocajul, care e soluția și surpriza în final. Hai să vedem. E valabilă și pentru dragoste, și pentru carieră sau bani, fiecare cum considerați. Da? Să vedem. Wow, 8 de monede. Partea practică a lucrurilor este foarte importantă pentru tine și văd aici o bucurie uriașă, care fie are legătură cu munca, cu faptul că vrei să repari o relație. Unii văd că vă simțiți mulțumiți, împliniți, liniștiți și din acest motiv, da, vreți să vă ocupați mai mult de propria persoană. Ați luptat foarte mult pentru această liniște, pentru această pace și văd aici faptul că cineva se pregătește pentru o călătorie sau cineva așteaptă un răspuns și răspunsul e pozitiv. Da? S-a încheiat o karmă, s-a finalizat ceva, doar că văd o persoană care totuși încearcă să forțeze puțin lucrurile. În momentul de față avem 10 de cupe și soarele, foarte frumos. Uite, multă claritate pentru tine, o conexiune cu zodia Leu. Este foarte multă claritate în inima ta, în viața ta. Ai aici o persoană care pur și simplu îți luminează sufletul. Pentru unii, văd că aveți un ideal și idealul ăla ține de o persoană. E cineva pe care îl vedeți ca un soare. Adică, atunci când apare persoana respectivă, gata, vi se luminează ziua. Fericirea voastră e ca și cum depinde de acest om, de această persoană. Un copil văd aici pentru unii, da, care v-a adus mulțumire, împlinire. Din punct de vedere profesional, la fel, văd faptul că într-o ședință sau undeva anume lucrurile sunt bune. Care e provocarea? 6 de cupe. Păi provocarea ține de trecut. Trecutul ăsta bate la ușă și nu vă lasă în pace. Provocarea poate să țină de un copil sau de un suflet pereche. Niște răni emoționale pentru unii. Deci sunt chestiuni din trecut care trebuie acum vindecate. Hai să vedem. 10 de cupe. Wow. Da. E un personaj aici în viața ta care fie are niște probleme financiare, fie este o persoană căreia îi place să stea singur sau singură. Poate să fie cineva care are și o problemă de sănătate, dar simt eu că e vorba de cineva care își dorește să locuiască singur sau este o persoană căreia îi place să trăiască viața din plin și nu se gândește la ceva stabil, la ceva serios. Da? E o persoană pe care te poți baza aici, da? Însă, pe de altă parte, văd un bărbat important din viața ta care abandonează un anumit lucru. Lasă în spate ceva anume. Uite, e o eliberare aici. Da? Fie dintr-un loc de muncă neproductiv, dintr-o relație de prietenie neproductivă, o eliberare dintr-un triunghi amoros pentru unii dintre voi. Eu văd o persoană care e puțin tristă aici, e supărată. Cineva se simte abandonat, lăsat deoparte. Și provocarea, uite, poate să țină de o femeie cu un copil, da? Regina de monede, că e cartea femeii independente, poate să fie și cartea soției. Deci, pentru unii poate vă aflați în vreun triunghi amoros din ce văd aici, dar pentru alții, poate chiar provocarea asta e că încă nu v-ați căsătorit, că încă nu aveți un copil, că, știu eu, există o lipsă de încredere care e aici din trecut. Da? Poate să fie o datorie veche sau o problemă financiară. Niște cheltuieli legate de un copil mai văd aici. Da, e ca și cum ai ocazia să vindeci povestea, ai ocazia să o rezolvi, dar nu vrei să auzi de așa ceva. Ce anume se întâmplă? Avem 8 de spade și cu pajul de spade. Păi aici e ca și cum nu comunicați deloc, în schimb vă uitați în continuu pe site-urile de socializare.
Să vedeți ce a mai postat persoana respectivă, ce a mai spus, dacă a fost activă, dacă nu. Cineva va fi foarte interesat aici să comunice cu tine, să rezolve situația. Poate să fie o întâlnire în cadrul căreia sunt niște discuții rapide, niște discuții sincere. Și hai să vedem care e soluția. Soluția ține de cavalerul de bâte, da? De o atracție puternică. Poate să faceți activități împreună. Soluția ține de pasiune, de erotism. Soluția, dragilor, aici mai ține și de un moment în care ți se cere să te bucuri de viață. Dacă nu te simți bine la un loc de muncă, soluția e să mergi să faci ce-ți place. Ți se cere să cântărești foarte bine situația sau poate chiar să investești în pasiunea asta. Și mai văd că soluția poate avea legătură cu o persoană care are de luat o decizie, persoana asta stă și așteaptă de mult timp un rezultat, așteaptă un fruct, așteaptă o dovadă, o conexiune cu un berbec pentru unii dintre voi. Dacă e vorba de o relație, e bine să reluați anumite activități pe care le făceați înainte. Aici va fi o lipsă de comunicare între voi, da? Dar apoi văd un gest neașteptat pe care cineva îl va face. Și văd bucurie, liniște, armonie. Deci se repetă acest mesaj de împlinire, de mulțumire. E clar, dragilor, e la roata destinului. Aici o discuție, să știți că va schimba tot. Va schimba tot. Cineva, uite, va veni și îți va oferi ce e de drept al tău sau voți avea parte de o bucurie legată de muncă, mai văd. Să vedem ce spune oracolul. Prea multe cărți. Oracolul vorbește despre un succes, despre un proiect, despre un copil, despre o însănătoșire. Deci pentru unii e vorba de un nou proiect sau despre o nouă persoană care apare. Cineva care, uite, să știi că va rămâne surprins de o atitudine. Poate tu vei rămâne surprins de atitudinea acestei persoane privind o călătorie îndepărtată, un mesaj pe care îl primești, poate e ceva legat și de o moștenire, dar dacă ești o persoană singură, eu simt aici că mai apare cineva în viața ta. Hai să vedem rezultatul final și avem faetonul și cu 5 de cupe. Se pare că cineva va pleca dintr-un loc în care nu se mai simte bine. Văd o legătură cu zodia Rac, iar partea asta cu trecutul aici, pentru că din nou se accentuează foarte mult, să știi că se va vindeca. Deci tu vei reuși să rezolvi fie acea traumă din trecut, fie vei reuși să rezolvi această problemă din relație. Rezultatul final poate să aibă legătură cu un drum sau cu o bucurie, dar cineva iar nu vede partea bună a lucrurilor. Cineva regretă în legătură cu un drum, cineva regretă în legătură cu o călătorie. Și surpriza, 4 de cupe, da, surpriza este că cineva nu se va simți bine în poveste. Hai să vedem despre ce e vorba. Faetonul. Uite, are legătură cu o persoană puțin duală. Văd o conexiune cu zodia Capricorn, dar văd aici o bucurie, ca și cum cineva se încăpățânează și spune nu, eu vreau neapărat să fac asta. Și mergi, faci asta și îți dai seama că nu e neapărat ceva ce te face să te simți fericit sau fericită. O călătorie văd aici care fie se blochează, fie este vorba despre o situație în care
cineva este pus, doar că scopul aici, uite, e să-și schimbe niște idei, să-și schimbe niște convingeri, niște principii. Niște probleme văd legate de o mașină sau legate de un drum. Regina de spade. Da, cineva o să fie prea dur sau prea dură. Cineva o să lase emoțiile astea deoparte. O discuție rece pe care o reiei cu o persoană din jurul tău și această discuție te liniștește. Patru de cupe, magicianul 6 de cupe. Deci, dragilor, aici trecutul vă urmărește pe unii dintre voi. Poate cine știe se întoarce cineva din trecut sau cineva nu vrea să-ți dea drumul. Uite, nu-ți convine, uite, surpriza este că nu-ți va conveni ceva legat de un copil, ceva legat de un suflet pereche, de o persoană din jurul tău. Optul de monede, din nou. Ți se cere aici să-ți asculți intuiția și să faci ceea ce simți, să te detașezi total de tot ce ține de traumele care au fost, de trecutul, da, care a fost, pentru că, uite, mie mi-apare gelozie, bârfe. Și care, uite, pot avea legătură cu o persoană puternică. E ca și cum aici văd că te vei simți puțin blocat în trecut. Cineva oricum va evita chestia asta cu un copil, chestia asta cu asumarea. Da? Hai să vedem și îngerii ce spun. E ca și cum se reia o situație. Uite, uite, și îți spun clar, să fii atent la steagurile roșii, la semnalele care apar în jurul tău și care îți spun să nu mai mergi pe o anumită direcție sau să oprești o situație. Uite, văd că faci aici eforturi. Sau e nevoie să faci eforturi. Din nou, deci ți se cere să aștepți să faci acest efort. Da, asta e sfatul îngerilor. Să vă bucurați de momente petrecute împreună. Să țineți cont și de factorul energetic, da, de partea spirituală dintre voi. Și hai să mai vedem o carte. Văd aici un cuplu cu o diferență de vârstă în unele cazuri. Sau două persoane care fac parte din lumi total diferite. Cineva îți trimite o melodie, cineva îți face o declarație. O prietenie cu această persoană te-ar putea ajuta sau primești niște mesaje din partea acestui om și îți va declara ceva. Da? Veți discuta despre niște bani, despre relația voastră. Poate să fie și o nouă relație care apare, în care comunicarea e bună, în care sunteți prieteni foarte buni și în care, bineînțeles, că apar și banii. Da, dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, acesta este pozitiv. Pozitiv. Bun, dragilor, cam acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, să lași un comentariu. Îți mulțumesc pe această cale pentru aceste lucruri. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire. Dacă vrei să mai vizionezi, eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.